Prietenii îmi spun Dada. Și sub numele ăsta o să fiu din când în când prezent aici. Astăzi, motivul pentru care sunt aici, împreună cu prietenii mei Draco și Oroles, este un debut, este un început al unei lungi, foarte lungi povești despre daci. Pentru că nu există o altă poveste mai frumoasă decât istoria. Și noi, Enciclopedia Dacica și trupa ei de reenactment, de reconstruire istorică Legio Dacica, prezenți astăzi aici, nu dorim altceva decât să ajungă la cât mai mult dintre cei cărora le place istoria dacică o parte însemnată de informații despre daci pe care noi, în decursul timpului, le-am găsit, le-am aflat, le-am descoperit. Astăzi o să vă vorbesc și o să vă vorbim despre sabia curbă a dacilor. Este și motivul pentru care suntem în relativ mijlocul unui lan de cereale. Pentru că noi credem că la început armele curbe, armele încovoiate au fost niște seceri. Putem să greșim, s-ar putea să nu fie adevărat. Ideea este că principiul este același. Armele încovoiate ale dacilor au tăișul pe interior, la fel ca o seceră, și se utilizau relativ similar. În niciun caz la secerat. Armele încovoiate sau principiul armelor dezechilibrate, să zicem, sunt o veche, foarte veche, nici nu știm cât de veche, invenție a lumii tracilor, unde principiul asimetriei, așa cum este el reflectat de către armele încovoiate, este prezent încă din epoca bronzului. Dar să revenim la oamenii de arme ai regatului Dac. Această armă a ieșit în evidență cel mai bine și cel mai vizibil cu ocazia războaielor dintre daci și romani din timpul lui Decebal și Traian. Am în mână o reconstituire aproximativ fidelă a unei săbii pe care credem că au folosit-o dacii în cadrul acestor războaie. Este o armă pe care un tânăr înarmat cu un detector de metale a descoperit-o undeva pe raza satului Ursici, din comuna Boșorod, Hunedoara, alături de o spadă. Despre spadă o să vorbim data viitoare. Astăzi ne oprim la această sabie, pardon. Noi spunem sabia de tip Sarmisegetuza pentru că majoritatea acestor săbii de forma aproximativă și de greutatea aceasta au fost descoperite în proximitatea capitalei regatului Dac. Lama de aproximativ 70 de centimetri plus, altele minus, un mâner de 2 mâini. Suficient de ușor să poată fi folosit și cu o mână și asta degreva cealaltă mână care putea fi folosită pentru a te apăra cu scutul. Lama, încovoiată, reușea să lovească și să penetreze armurile defensive ale oponenților care fi folosit ei. Nu despre asta vreau să vă vorbesc. Internetul este plin de tot felul de păreri și de opinii, mai mult sau mai puțin pertinente. Ce vreau să vă spun astăzi despre această lamă, despre această sabie, este că este rezultatul, sau a fost rezultatul unei lungi, foarte lungi evoluții pe care nu putem surprinde astăzi, n-am surprins-o încă, în adevărata ei traiectorie. Avem principiul folosit de traci între care dacii reprezintă punctul culminant al dezvoltării sociopolitice și avem punctul final, respectiv războaiele de final ale regatului Dac pe care Decebal le-a purtat împotriva lui Traian sau, dacă vreți, dacii împotriva romanilor. Nu este însă o sabie pe care o putem găsi deocamdată, nu știm, o să discut doar la nivelul la ceea ce avem. Nu este o sabie identificată la toți dacii. Este un stereotip, un clișeu, cum că dacii cu sabia lor încovoiată făceau, dregeau, luptau și săreau la bătaie. Nu. Avem relativ puține exemplare, sub 10 sigure. Aproximativ 9 bucăți. 9 bucăți e mult. E mult pentru o lume în care armele erau un trofeu,
armele învinșilor, evident. E mult pentru o lume în care posesia unei astfel de arme putea însemna condamnarea la sclavie. Este și cazul sabiei Ursici, care a fost ascunsă. Ea este una dintre săbile sau dintre depunerile, dacă vreți așa, care nu au un caracter funerar, nu au un caracter de depunere bine construită înainte. Nu, a fost ascunsă cumva în fugă. Oricine era prins după sau în un anumit moment din timpul războiului, având asupra lui niște arme, devenea automat fie mort, fie sclav. Revenind la sabia de tip Ursici, sau de fapt la sabia de tip Sarmisegetuza, varianta Ursici, trebuie spus că este o armă ușoară. Oricât de dificil ar părea să lupți cu ea, este excelent echilibrată. Replica de aici este făcută de colegul de la Legio Dacica, Yamandi Knife. Piesa este perfect echilibrată, mânerul este realizat de mine și este acoperit cu sârmă după un model de spadă. Nu știm exact cum arătau fiecare dintre aceste mânere. Ne-am permis unele inovații, să zicem așa, sau unele interpretări pentru a-i găsi punctul de echilibru. Fără un punct de echilibru, orice sabie nu este sabie. Și atunci, este o armă extrem de ușoară, în același timp extrem de percutantă, de penetrantă. Reușește, cu treimea superioară, are tăișul pe interior, ca orice seceră, își concentrează întreaga forță în treimea superioară. Toate săbile de tip Sarmisegetuza varianta Ursici au un tăiș pe partea negativă sau pe cealaltă parte de 15-20 cm, care ajută în momentul în care, lovind, cel care are o astfel de sabie dorește să și înjunghie. Cele două părți ale lamei taie al naibii de bine. Mai este de spus despre această sabie că a reprezentat inovația, dacă vreți, sau dezvoltarea unui principiu până la nivelul la care el chiar a făcut istorie. Nu doar războaiele dintre Decebal și Traian au adus în atenția lumii antice atunci și moderne acum sabia încovoiată. Astfel de arme aproximativ identice s-au găsit și la jumătate de secol după războaie. S-au sculptat în piatră, tot la aproximativ jumătate de secol și mai mult, la jumătate de secol. Deci gândiți-vă că soldați care au înfruntat armatele dacilor înarmate cu acest tip de arme muriseră între timp de bătrânețe. La jumătatea secolului I erau încă în uz și scriitorii antici notează, la jumătatea secolului II, notează că soldații romani care plecau să înfrunte cavaleria partă, renumită printre altele cu arcașii ei călare, cu niște săgeți enorme, nu se temeau de ei, pentru că ei, unii dintre ei, trecuseră și supraviețuiseră în fața cumplitelor răni făcute de secerile dacilor. Ce înțelegea Frontinus prin secerile dacilor trebuie doar să bănuim cumva. În niciun caz nu erau niște seceri simple. În niciun caz oamenii aia care au luptat contra romani nu veniseră de la seceratul grânelor la război. Nimeni nu recrutează o armată de țărani. Aceia erau soldați profesioniști și armele lor erau tot ceea ce putuseră ei sau lumea lor să opună cu mai mult succes teribilelor legiuni romane. Falx Dacica este, sau mai bine zis a fost, una dintre armele care s-au opus sau a fost opusă cu succes. Forța ei a penetrat suficient de des, și e important asta, coifurile romane, a produs suficient de des răni la mâini, încât armatele romane, cel puțin al doilea război, să-și întărească coifurile cu bande metalice
sau să poarte mâneci de fier la brațul care ieșea din spatele protecției scutului. Despre sabia asta e suficient deocamdată și data viitoare să vorbim despre sora lui mai mică și mai bătrână, pumnalul încovoiat Sica. Mulțumesc!